Am apelat la Eurocredit Bank pentru finanțare în perioada când finalizasem showroom-ul în Belona. Astfel am obținut cea mai bună ofertă de creditare pe piață la acel moment. Ulterior am apelat repetat pentru achiziționarea mijloacelor de transport și de a ne extinde zona special dedicată saltelilor, pe care o puteți admira deja la noi în showroom. Doamna Victoria a fost acea persoană care ne-a ghidat în tot procesul și a reușit să obțină pentru noi cele mai bune oferte creditare, iar în caz de neclarități ne-a oferit suportul necesar. Este o colaborare frumoasă deja de 5 ani. Avem o abordare individuală pentru fiecare persoană juridică și facem tot posibilul ca să obțină cea mai avantajoasă ofertă de finanțare. Din 2018 până acum suntem în continuă colaborare, iar Belona s-a dezvoltat mult ca și afacere, iar acest lucru ne bucură enorm, fiindcă am reușit să fim și suntem în continuare o bancă de încredere și prosperitate.